Bine ați venit, bine ați revenit pe acest canal parfumat. Astăzi vorbim despre parfumuri de nota 10. Dacă mă urmăriți de ceva timp, poate că ați văzut că la sfârșitul fiecărui sezon vin cu un clip de genul acesta, cu parfumuri care mie mi-au adus bucurie și poate pentru că mi-au plăcut foarte mult cu miros, dar mi-au plăcut că au fost și puternice și pur și simplu mi-au plăcut și am insistat cu ele pentru că vi le recomand cu tot dragul și nu am adus parfumuri de nișă. Da, să știți că m-am uitat în dulap și pur și simplu am ales parfumurile. Nu m-am gândit nicio secundă că vreau să fac o combinație de nișă cu designer, pur și simplu le-am ales și s-a nimerit să fie doar parfumuri de designer. Da, parfumurile de designer sunt parfumuri iubibile, sunt parfumuri iubite de toată lumea. Știu sigur că dacă vă recomand aceste parfumuri nu dau greș, pentru că de aceea sunt și făcute ele. Și îmi plac. Dacă mie îmi plac, nu contează oricum prețul unui parfum, dacă mă dă pe spate, nu contează deloc. Și le-ați mai văzut, dar o să vorbim și astăzi despre ele, pentru că vreau să încheiem primăvara cu aceste minunății de care eu m-am bucurat. Și voiam să vă mai zic și faptul că voi veni și cu partea a doua, un fel de partea a doua acestui clip, cu top 5 parfumuri care mi-au adus bucurie în această primăvară sau pe care le-am descoperit și pe care le super recomand, dar de această dată parfumuri mai accesibile. Și stau eu aici în mână cu un parfum pentru că nu pot să vorbesc fără să am ceva în mână. Mi se pare că stau așa în aer. Vorbim despre Libre Le Parfum. Este un parfum care îmi place foarte mult. Este un parfum serios pentru mine. Un parfum pe care poți să-l porți oriunde, însă cumva cere așa o ținută, adică nu mi se pare un parfum de mers în parc, nu mi se pare un parfum de mers la piață, sau așa simt eu să-l port. În general am așa o idee despre parfumurile mele sau cumva îmi place să le port în despre care altă lume spune că cer o ținută și eu le port în parc, adică pur și simplu este un fel de a spune, dar parfumurile purtați-le unde vreți voi și când vreți voi. Cu siguranță va ajunge și el în parc la un moment dat sau la cumpărături, pentru că nu scrie pe el, nu vine cu indicații, nu vine cu modul de folosire, deci sunt parfumuri și parfumuri și fiecare le poartă unde are chef. Da, Libre Le Parfum este un parfum impunător, este un parfum feminin, dar pentru o femeie puternică în același timp, sau poate că cumva ascunde partea mai sensibilă și dacă nu ești chiar o femeie puternică, ci ești o femeie mai sensibilă, cumva te face să te simți mai puternică și chiar este un parfum foarte frumos, iar nu mai vorbim despre performanțe, este 10 din 10. Următorul parfum despre care vorbim este acest Idol. Deci, parfumul acesta este un parfum versatil pe care eu l-am pus în acest clip, dar cu siguranță o să-l mai vedeți și în altele. L-aș purta în orice sezon și oriunde, de fapt îl port oriunde. Mi se pare foarte prințesistic acest parfum, este și fructat, este și floral, este feminin, este romantic. Da, acesta chiar este pentru o femeie mai sensibilă, pentru o fire mai romantică. Este un parfum foarte frumos, foarte frumos și îmi place că este combinația aceasta de flori, dar și este și dulce, este și fructat, îmi place foarte mult acea pară. Un parfum care persistă foarte bine de asemenea, chiar mă bucur mult timp de el. Chiar nu l-am mai purtat acum zilele astea, dar îmi era dor de el și chiar îmi este destul de des dor de acest parfum, nu știu, pur și simplu mă atrage și întind mâna după el.
Și hai să vorbim și despre acest parfum care de fiecare dată când este purtat, poate că la un eveniment sau ceva, cu siguranță primește complimente. Este un parfum minunat, este un parfum de zână, v-am zis că mă duce cu gândul la tot felul de creaturi din acestea fantastice. Vorbim despre Aura Sensuel, da? Însă acesta are și doza aceea de feminitate, de romantism, este minunat și cred că aș putea să îl am ca și semnătură. Chiar mi se pare că mă reprezintă foarte bine parfumul acesta. Îmi place foarte mult cum miroase, îmi place și aura, dar aici avem și niște flori care se simt foarte bine. Este ceva mai feminin parfumul acesta și mai romantic și mai senzual, pentru că așa este și denumirea lui, Aura Sensuel. Este un minunat, minunat și știți că vi-l recomand de fiecare dată. Da, este discontinuat și acesta și Aura apa de parfum, nu știu, apa de toaletă, dar din păcate aceste parfumuri minunate vor dispărea și încă mai puteți să puneți mâna pe ele. Cine știe pe unde se mai găsesc, știu sigur că Aura Sensuel se mai găsește. Următorul parfum este și el de nota 10. Acesta este un fel de îmbrățișare tandră, pot să-l numesc parfum de mamă. Am eu categoria mea cu parfum de mamă, ei bine, acesta este unul dintre ele. Mi se pare perfect, cred că este cel mai potrivit dacă mă uit aici așa și dacă ar fi să purtăm noi florale primăvara. Sincer, nu am simțit nevoia să port prea multe flori în această primăvară pentru că a fost frig. Și atunci eu chiar am venit în acest clip să vă vorbesc nu despre parfumurile pe care ar fi trebuit să le port în această primăvară, ci despre parfumurile pe care le-am purtat. Și eu asta am purtat. Dacă purtam parfumuri foarte dulci, veneam cu ele. Adică până la urmă nu contează, parfumul poți să ți-l porți când vrei tu, atâta timp cât, nu știu, nu îi omori pe cei din jurul tău, dar nu cred că este cazul. Și un parfum gurmand, dacă ți-ai dat un puf de care să te bucuri doar tu, nu cred că leșină nimeni în jur. Și revenind la Insolence, la apa de parfum, acesta este un parfum chiar potrivit pentru primăvară, pe care eu l-am purtat, de care mă bucur în continuare și nu știu de ce mirosul acesta este unul special pentru mine, dar cu siguranță sunt multe persoane care îl iubesc și cred că și voi îl știți deja pe Insolence. Un alt parfum prințesistic și romantic. Ați văzut că chiar am făcut un clip cu parfumurile acestea romantice pentru că cred că este categoria care mi se potrivește cel mai bine în acest moment. Dacă mă gândesc la anul trecut, cred că îmi plăceau foarte mult parfumurile pudrate. Ei, anul ăsta sunt pe parfumuri ceva mai prințesistice, ceva mai light, ceva mai florale, dulci, romantice, feminine, dar și luminoase, după cum vă spuneam. Irresistible de la Givenchy mi se potrivește perfect, l-am purtat cu mare plăcere în această primăvară, o să-l port în continuare și aici avem fructe și flori, este divin parfumul acesta, este divin, îl iubesc la nebunie și vi-l super super recomand și pe el. Parfum pe care l-am purtat în această primăvară și pe care o să-l port și la vară este acest Amo Ferragamo. Doamne, deci eu mă minunez de fiecare dată când folosesc acest parfum. Chiar am folosit destul de mult din el, ținând cont de faptul că am multe parfumuri în colecție. Îmi vine să-mi cumpăr o sticlă de backup. Este unul dintre parfumurile care n-ai cum. Are o deschidere citrică dulce, citrică, o cremă de portocale, vai de mine, este foarte vibrant, foarte tineresc, foarte vesel, dar are și o vanilie, este și un pic lemnos,
Doamne, cât de minunat este parfumul acesta și știți că v-am înnebunit cu el, vi-l super, super, super recomand. Am mai descoperit unul acum care m-a dat pe spate la prima pulverizare, cum a fost și acesta, dar o să vedeți voi la un moment dat și despre acela. Da, Amo Ferragamo este wow, este wow. Poison Girl, Eau de Toilette, este din nou parfumul care m-a cucerit, care m-a dat pe spate, care are de la mine un 10, un 10 cu felicitări. Are și el o deschidere citrică și se cam duce așa, ca și, nu știu, bine, aici este ceva amigdalat, este dulce, dar deschiderea și ea este așa citrică și foarte cremoasă și prăjituroasă și este din nou un parfum luminos, vesel, cu deschiderea asta superbă, deci îmi place foarte mult deschiderea, este cumva o coajă de portocală, se simte portocală, coajă de portocală, se lasă gura pe pur și simplu. Iubesc parfumul acesta. Știți că noi am mai discutat despre Poison Girl, despre apa de parfum și apa de toaletă. Ei bine, îmi place și Poison Girl apa de parfum, dar acesta îmi place mai mult. Îmi plac amândouă, dar acesta este genul de parfum care mă bine dispune imediat. Deci nu ai cum. E pe veselie și parfumul acesta și nota 10. Parfum de nota 10 este Chloe Nomad. Dacă până acum am vorbit despre parfumuri feminine, parfumuri romantice, parfumuri prințesistice, acum vorbim despre un parfum mai sălbatic un pic, ce v-am zis eu că mă duce cu gândul la natură, mă duce cu gândul la vacanță. Este un parfum mai casual pe care o să continui să-l folosesc, îmi place foarte mult. Cumva te simți confortabil când porți parfumul acesta în niște haine foarte confortabile, de zi cu zi, da, chiar mi se pare parfumul perfect, de zi cu zi, parfumul perfect pentru birou, foarte versatil, foarte versatil, dar îți dă și un, sau te bagă și într-o stare de confort și de relaxare și de vacanță, chiar este minunat parfumul acesta. Următorul parfum despre care vorbim, și pe acesta l-am descoperit în această primăvară, sunt mai multe pe care le-am descoperit în această primăvară și le-am purtat pentru că mi-au plăcut, bineînțeles, și vorbim despre Scandala Paris. Scandala Paris este un parfum mieros, vă spuneam eu că este un parfum aerisit, nu este, este dulce, este un parfum dulce, ce să mai... Dar pentru mine este un parfum dulce aerisit, cu flori, cu miere. Este o minunăție de parfum de care m-am bucurat și o să mă bucur în continuare și din punctul meu de vedere merită nota 10 și eu vi-l super recomand. Testați-l, bine, testați-l pe toate înainte că fiecare este cu preferințele lui, dar am simțit nevoia să-l pun și pe el aici, îmi place să-l port, îmi place cum miroase, îmi place cum persistă, îmi place mult, mult de tot. Parfum care și el este dintr-o altă poveste este Valentino Born in Roma Intense. Este dintr-o altă poveste pentru că acesta este un parfum sexy, este un parfum fermecător, atrăgător, cald, spicy, floral, dulce. Foarte frumos este, chiar îmi doresc și Born in Roma în colecția mea. Da, este un parfum pe care îl văd potrivit în perioada rece, dar îl văd și potrivit în perioada caldă, pe timp de seară. Este plin de mister parfumul acesta. Chiar mi se pare superbisim. Superbisim, este dulce, este pudrat, apoi se dezvoltă o parte florală combinată cu ceva spicy, tonka, vanilie, flori, miroase foarte bine, foarte bine și mi se pare și puternic, mi se pare și persistent, deci un parfum
de nota 10 este și Valentino Borniroma Intens. Chiar vi-l super recomand și pe el să-l încercați. Și ultimul parfum despre care vorbim astăzi este La Nuit Trezora à la Folie. Nu aveam cum să nu pun acest pudrat, acest parfum frumos aici în acest clip. Și să știți că mai avem un parfum, dar este ca un invitat special pentru că, din păcate, nu se mai găsește și vreau să vă povestesc totuși despre el. Oh, este un parfum dulce, vanilat, putrat, se simte și irisul, dar este atât de plăcut acest parfum, simt și ceva fructat în el. Îmi place mult de tot, îmi place, mi se pare așa foarte vanilat, opufos. Este un parfum cald, feminin și elegant. Da, așa îl văd, elegant. Îmi place foarte mult când îl port, cumva îmi dă o stare de calm. Aici nu avem ceva veselie sau ceva girly care te face să vrei să ieși din casă și să petreci, nu? Aici este un parfum elegant, un parfum pe care îl văd foarte potrivit cu o rochie neagră, foarte potrivit la un restaurant frumos. Da, cam în zona asta mă duce, în zona aceasta mai elegantă. Minunat și à la Folie. Și ultimul parfum despre care vorbim astăzi este invitatul nostru special Midnight Poison de la Dior, despre care eu nu prea vă vorbesc pentru că consider că nu are rost, vă mai fac și vouă rău, oricum nu se mai găsește și dacă se găsește, cred că e destul de mult. Midnight Poison este preferatul meu din otrăvuri, dintre otrăvuri. Este un parfum foarte elegant. Este un parfum pe care sau care în momentul acesta se vinde la prețuri din acelea de la 10 milioane în sus. Mă refer că mirosul acesta îl regăsim în parfumurile de nișă care sunt foarte, foarte scumpe. Este un parfum elegant, proaspăt. El are citrice în deschidere, are trandafir și în bază are vanilie, amber și și patchouli. Nu este un parfum dulce, este un parfum foarte bine echilibrat, este o combinație între trandafir, ambră, mult patchouli, dar îi dă o prospețime aparte și o eleganță vai de mine. Iar vanilia cumva este, nu știu, toate aceste note sunt atinse puțin de vanilie. Nu este un parfum dulce. Foarte bine echilibrat este din punctul meu de vedere. Îmi place mult și da, dacă îl găsiți vreodată cumva la prețuri bune, puneți mâna pe el că este absolut minunat și are cumva eleganță, are maturitate, dar nu este prea mult. Este un parfum pe care am vrut neapărat să îl includ în acest clip pentru că nu aș vrea să trec peste el. Chiar dacă nu se mai găsește, v-am zis că nu l-am inclus în parfumurile săptămânii, deși l-am purtat. Oricum îl port cu măsură pentru că, din păcate, nu se mai găsește, dar da, voiam să știți că îl ador, îl ador. Ei bine, acestea au fost parfumurile despre care am simțit nevoia să vă mai povestesc o dată, chiar dacă am mai vorbit despre ele, dar după ele am întins mâna mai mult și ele m-au bucurat foarte mult și eu nu am decât să vin și să vă povestesc vouă toate treburile astea pentru că în cazul în care voi doriți să cumpărați parfumuri la recomandarea mea, să știți că de aceea insist cu unele dintre ele, pentru că sunt parfumuri iubibile, sunt parfumuri frumoase, sunt parfumuri care aduc bucurie. Este mai greu să vorbim despre parfumuri de nișă pe care nu simt nevoia să le port atât de des, nu simt nevoia să le port în fiecare zi și da, se pare că ele au fost parfumurile mele de nota 10 de astăzi.
Vă mulțumesc pentru vizionare, vă aștept și pe Instagram. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă, pentru că mă ajută și pe mine tare mult. Ne vedem în curând cu un video nou. Vă doresc o săptămână minunată, pentru că astăzi este duminică și de mâine începem o nouă săptămână. V-am pupat! Pa, pa!